ziua, sunt Ilarion Voian și astăzi vorbim despre una dintre cele mai vechi sărbători creștine cu părintele profesor Octavian Solomon. Bună ziua, părinte! Bine v-am regăsit! Duminica trecută a fost Duminica Mare și vreau să vă întreb, de ce se numește Duminica Mare? Păi dacă adunăm toate evenimentele pe care le sărbătorim în această zi, vom înțelege de ce este așa de mare. Avem, pe de o parte, Cinzecimea, avem pogorârea Sfântului Duh în chip de limbi de foc, este, cu alte cuvinte, și o sărbătoare a Duhului Sfânt, avem Duminica de prăznuire a Sfintei Treimi, ziua de naștere a Bisericii, Rusalele și așa mai departe. Fiecare din acest eveniment arată un aspect al sărbătorii și dacă le asortăm pe toate acestea ca un puzzle, atunci vom descoperi peisajul general și amploarea sărbătorii. Atunci să o luăm de la început, cu Cinzecimea. De ce se numește Cinzecimea? Ce înseamnă 50 de zile? De unde până unde? Da, citind Scriptura, mai ales Faptele Apostolilor, ni se descrie că în această zi erau adunați iudeii din toată lumea în Ierusalim. Diaspora iudaică, da? Era diaspora iudaică, cum bine spun, în capitolul 2 ne prezintă pe aceștia după regiunea din care au venit. Erau din Asia, din Capadocia, din Egipt și așa mai departe. În general, Scriptura ne prezintă 13 neamuri iudaice care vin la Ierusalim. Iudeii, în perioada apostolică, trebuie să cunoaștem faptul că ei, la rândul lor, se divizau în mai multe fracțiuni. Erau cei mai rigoriști, care mulți din ei stăteau la Ierusalim. Dar nici aceștia nu mai citeau, de exemplu, Tora în limba ebraică, aveau un interpret în limba aramaică. Iar cei din afară, cu atât mai mult, erau cei elinizați. Și mulți dintre ei erau mai liberali. Pe lângă aceștia erau și foarte mulți prozeliți care proveneau din alte neamuri. Iudeii de atunci făceau o misiune mult mai amplă printre popoarele păgâne, iudaizau neamurile, nu în totalitate, mulți doar învățau neamurile să se închine unui singur Dumnezeu, erau monoteiști. Și toată această aglomerație era adunată la Ierusalim. Dar de ce veneau ei toți anume la Ierusalim? Ce s-a întâmplat acolo? De ce veneau la Ierusalim? Evreii aveau 7 sărbători în anul lor liturgic, în calendarul lor liturgic, dintre care 3 sărbători erau festive. Paștele, Pasca, bine, Pesahul iudaic, și a doua sărbătoare era Shavuotul, adică Cinzecimea, despre care vorbim astăzi, și bineînțeles că mai aveau Sucot, o sărbătoare a corturilor de toamnă. Denumirea de Cinzecime sau Pentecost vine ca atare din limba greacă, fiindcă în traducerea Septuaginta, pe care au făcut-o tot iudeii, ziua Cinzecimii a fost tradusă cu Pentecostimera. Dar în limba ebraică o altă conotație avem, este vorba de cele 7 săptămâni, sărbătoarea săptămânilor se mai numește, care începea o numărătoare sacră evrei din a doua zi a Paștelui până în ajunul Cinzecimii. Era o numărătoare a Omerului, în care fiecare zi ei din această săptămână pronunțau anumite rugăciuni, anumite binecuvântări, ca o pregătire pentru un eveniment mai mare. Și noi avem această pregătire, de exemplu, la Paște. Avem în fiecare zi a postului, este o pregătire pentru evenimentul învierii. Ei, bineînțeles că evreii aveau această sărbătoare cu o semnificație multiplă și la ei. Penticostul la ei era
avea o semnificație multiplă. De ce avea această semnificație? În primul rând, evreii se știe că strângeau roadele, orzul, grâul, și era o bucurie, era o sărbătoare a bucuriei, fiindcă se bucurau de strânsul roadelor anume în această zi, a 50-a zi a Penticostului. Mai departe, o altă semnificație a sărbătorii era darea legii, fiindcă ei se pregăteau pentru momentul de primire a legii pe muntele Sinai. Aceasta preînchipuia a doilea aspect al acestei sărbători. Ce este interesant că și noi în această sărbătoare avem această multiplă semnificație și mai mult decât atât pentru noi este nu știu cum să-i spun, o împlinire tipologică, am putea să abordăm în astfel de aspect, fiindcă dacă evreii au primit în această zi legea pe muntele Sinai, noi am primit prin Duhul Sfânt nu numai o lege exterioară, am primit mult mai mult aspectul interior care duce la transfigurarea și transformarea omului. De ce noi o mai numim și rusalile dacă acest cuvânt este unul păgân? Ce are cuvântul rusalile cu creștinismul? Da, într-adevăr, rusalile, Rosalia, era o sărbătoare a trandafirilor păgână, în care pe lângă împodobirea cu flori, ea era cuplată și la un mod de pomenire a morților, un mod păgân de a pomeni morților. La prima vedere pare destul de difuză situația, fiindcă cineva ar fi tentat să creadă că am preluat o sărbătoare păgână cărei i-am dat un aspect creștin. Da, mai ales că noi avem și pomenirea morților cu sâmbătă înainte de Rusalii. Este pomenirea morților, care în acest an trebuia să fie dublat de Paștele Blajinilor și nu s-a mai întâmplat nicio minune. Deci, să închidem paranteza aceasta, fiindcă nu face parte din tematica noastră. Da, și pomenirea morților, bineînțeles că amplifică această confuzie. Trebuie să recunoaștem faptul că peste sărbătoarea păgână, creștinii evangelizatori din biserica primară au putut să suprapună sărbătoarea Cincizecimii și această coincidență probabil s-a întâmplat din pronia lui Dumnezeu, fiindcă a fost o binecuvântare pentru acei creștini. De ce a fost o binecuvântare? Fiindcă toate sărbătorile romane, dacă o să le culturăm un pic istoria, în ultimă instanță se finalizau cu un dezmăț, se finalizau cu niște orgii, cu beții, cu desfrânarea și așa mai departe. Nici această sărbătoare, rusaliile păgâne, nu era o excepție. Prăznuirea începea de altfel frumos, prin împodobirea locuințelor, a caselor, a cimitirilor cu ghirlande de trandafiri, dar ușor, ușor aluneca spre multe aceste dezastre, cu multă nudiditate, de exemplu. Până la urmă avem și descrieri care ne arată că în această zi, în unele regiuni, nu în tot Imperiul Roman, era sărbătorită o nimfă, Flora sau Cloris, cel puțin așa ne spune Filostrat, un contemporan al timpului. Da? Bineînțeles că rusalele erau niște zâne ale pădurii, care iarăși la fel probabil că erau și acestea sărbătorite, numai că creștinii peste tot acest dezmăț vin cu ce? Vin cu normalitatea de sărbătorire. Puteau să le arate păgânilor modul în care trebuiau să pomenească răposații într-un mod liniștit, fără dansul spiritelor, fără nudiditate, fără, nu știu, săritul peste foc sau ce obiceiuri mai aveau ei în acele timpuri. Și bineînțeles că însăși prăznuirea era o prăznuire liturgică pentru creștini. Și puteau să îndemne păgânii pentru o mai multă liniște în prăznuire, sobrietate și așa mai departe.
exemplul creștin putea să fie un exemplu misionar pentru aceștia. Cinzecimea mai este numită și pogorârea Duhului Sfânt, sau cumva acest eveniment o și face atât de importantă. Ce ne puteți spune despre pogorârea Duhului Sfânt? Adică, cum a fost această pogorâre a Duhului Sfânt? Ce pot spune despre pogorârea Duhului Sfânt? Pogorârea Duhului Sfânt trebuie neapărat legat și de întruparea Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Hristos este sămânța cea bună care a fost sădită de oameni. Această sămânță avea nevoie de căldură, avea nevoie de lumină ca să crească, de suflarea unui vânt puternic ca să întărească, să fie întărită, și Duhul Sfânt a fost cel care a făcut să crească pomul acesta al bisericii din Evanghelia lui Hristos și să fie întărită biserica. Întruparea lui Hristos în sine a fost, la plinirea vremii, a fost o făgăduință împlinită a Vechiului Testament. Noi vedem o mulțime de prorocii care arată spre Hristos și aceste prorocii sunt plinite la vremea respectivă, la vremea Noului Testament. Ei, și pogorârea Sfântului Duh, am putea să spunem că în Vechiul Testament a fost făgăduită, fiindcă dacă ne uităm la profețiile, unele profeții din Ioil, din Ezechia, o să vedem această făgăduință care se împlinește prin pogorârea Duhului Sfânt. Mai mult decât atât, vedem pe Hristos, care promite că și împlinește. Va trimite un mângâietor, da? Va trimite un mângâietor. Mai întâi de toate promite ce promite? Promite că va muri pentru noi și moare, într-adevăr. Promite că va învia și înviază. Promite că se va înălța și se înalță, și în ultimă instanță promite că va trimite un mângâitor și, într-adevăr, acest mângâitor vine și bineînțeles că venirea lui arată un semn al puterii lui Hristos, care face o făgăduință și o împlinește, bineînțeles. Pogorârea Duhului Sfânt a avut loc asupra apostolilor, dar ce aduce nou Duhul Sfânt asupra apostolilor dacă ei și așa erau inițiați și aveau pregătirea necesară însuși de la Hristos? Da, putem să spunem că în perioada de ucenicie au avut oarecare inițiere, dar ce aduce pogorârea Duhului Sfânt? Aduce o putere de sus. Hristos cere apostolilor să rămână încă în cetate până se vor îmbrăca cu putere de sus. Și Duhul Sfânt îi îmbracă cu această putere și vedem că simplii galileieni, da, care erau niște pescari, care mai mult, am putea să spunem că mai mult asistau, nu pot să spun că erau foarte pregătiți, mai mult asistau la lucrarea Mântuitorului, fără ca să înțeleagă prea mult din această lucrare. Le vedem stângăcia lor descrisă în Scripturi, numai că deodată parcă capătă, după pogorârea Sfântului Duh, capătă o înțelepciune potrivită de a predica mai cu putere. Dacă îi vedem înainte de pogorârea Duhului Sfânt că stau ascunși de frica evreilor, îi vedem parcă mai înfricați după ziua Cincizecimii și vedem că apostolii dobândesc darul facerii de minuni și darul, de exemplu, vorbirii în limbi noi, pe care galileienii din acea zonă nu aveau cum să le învețe. Da, nu le-au învățat niciodată în anterior. Care a fost scopul acesta de a vorbi în alte limbi? Doar pentru a impresiona pelerinii care erau atunci din alte zone sau au avut și un alt scop, cumva ascuns? Minunile divine nu sunt făcute pentru impresii, pentru a impresiona. În acest sens, minunea, a glosolaliei a și impresionat. Am putea să spunem lucrul ăsta, dar scopul acesteia a fost altul. Uite, dacă ne luăm la imagine, limbile de foc în forma lor au o imagine specială, o simbolistică aparte, o personificare. În limbajul biblic fac referire la
La ce limbile de foc? La neamurile păgâne, la națiuni, limbile de foc, da? Focul, iarăși face referire la o curățire specială, probabil că din partea lui Dumnezeu, în sensul de a pregăti aceste neamuri, a pregăti aceste națiuni pentru primirea Evangheliei, fără ca să mai treacă prin legea lui Moise. O pregătire specială, vorbirea în limbile neamurilor păgâne poate sugera, nu știu, ne poate trimite la misiunea pe care aveau să o îndeplinească apostolii de evangelizare și așa mai departe. Minunea, da, într-adevăr, a fost o minune care nu a rămas statică doar pentru Cincizecime. Putem să spunem că a fost o minune continuă și evenimentul glosolaliei a fost continuat mai departe. Apostolii au plecat în regiuni îndepărtate și vorbeau limbile localnicilor. Aceasta era de fapt minunea cea mare. Vorbeau în dialectul lor fără ca să-l fi învățat anterior. Da? Minunea Duhului arăta că oamenii care erau pescari, vorbitori de aramaică, au plecat în alte regiuni vorbind, predicând Evanghelia în limba locală. Bineînțeles că după ce aceștia formau primele comunități în acele regiuni, nu mai vorbeau în limbi necunoscute. Localnicii deja liturghiseau în limba lor. De aceea și vorbirea în limba aceasta a încetat. Sporadic, în istorie, mai întâlnim vorbirea în limbi străine între părinții îmbunătățiți din diferite regiuni geografice care se adunau la un loc și Duhul Sfânt făcea ca acești părinți să se înțeleagă. Dar, în mare parte, vorbirea în limbi a încetat. Și unele culte protestante pretind că vorbesc în alte limbi. Da, este un subiect aparte. O să vedem că în Sfânta Scriptură, probabil că va fi tema unei emisiuni, în Sfânta Scriptură ni se vorbește despre această glosolalie, dar ca o limbă inteligibilă în care se predica Evanghelia și neapărat trebuia să fie și străini care să participe la acest eveniment. Să aibă sens vorbirea aceea. Nu? Să aibă sens vorbirea aceea, dar în momentul în care, de exemplu, avem tot în Faptele Apostolilor un eveniment care se repetă, vedem, doar între evrei, la câteva în capitolul 4, cred că, și vedem că se manifestă aceeași cincizecime. Sfântul Duh vine cu vuiet, dar fiind doar evrei, nu mai vorbesc în alte limbi străine. Iarăși la fel, în Corint, unde era un port și veneau foarte mulți străini, vorbirea în limbi a căpătat o altă nuanță și Sfântul Apostol Pavel vedem că temperează această nuanțare a vorbirilor în limbi, probabil pentru străini. Cumva, cum a și fost mai menționat înainte de asta, Duhul Sfânt este cumva persoana centrală din sărbătoarea Cincizecimii. Cum se descoperă Duhul Sfânt în Vechiul Testament și în Noul Testament? Este vreo diferență? Este influența lui mai mare în Vechiul sau în Noul? Sau nu? Este o diferență de descoperire. Descoperirea Duhului în Vechiul Testament este, pe de o parte, incompletă. Ruach, Duhul. Pentru evrei ce era? Era o putere a lui Dumnezeu care venea de la Dumnezeu. Era o energie mișcătoare. În Geneze vedem că se purta deasupra apelor, sufla deasupra apelor, da? În Vechiul Testament mai întâlnim, de exemplu, când se revarsă Duhul Sfânt peste anumite persoane. Aceștia dobândesc darul profetic, cum e, de exemplu, cazul lui Samson în Judecător descris, sau al lui Saul în una din cărțile istorice. Oricum, era considerat în Vechiul Testament mai mult un atribut al lui Dumnezeu, fără ca să se
putem descoperi persoana și identitatea Duhului Sfânt. Cum spun și martorul Jehova când stai în discuție cu ei, că Duhul Sfânt cumva este o energie, ca cum este energie electrică, ceva de genul. Da, nepotrivită de altfel comparație, fiindcă încă și din Vechiul Testament noi găsim unele momente, într-un psalm, de exemplu, găsim un moment în care Duhul Sfânt este mai mult sau mai puțin personificat, se spune Sfânt, și la fel cred că este și în Isaia, dacă mi-amintesc bine, un verset în care se încearcă personificarea Duhului Sfânt. În schimb, în Noul Testament lucrurile se schimbă. Lucrurile se schimbă radical în Noul Testament, apar tot mai multe completări despre Duhul Sfânt care îi descoperă identitatea personală. De exemplu, în Evanghelia lui Ioan, Duhul Sfânt parcă preia misiunea Mântuitorului Hristos și încet, încet, dintr-o forță impersonală, așa cum era considerată, ni se relevează mai mult ca o personalitate independentă, și anume sunt versete biblice în Noul Testament în care ni se relatează că Duhul Sfânt are inteligență, da? Duhul Sfânt are voință, Duhul Sfânt are sentimente. Acestea sunt niște atribute personale a unei persoane, da? Mai mult decât atât, El acționează ca o persoană, vorbește lămurit. Uite, de exemplu, versetul de la 1 Timotei 4:1. Alte versete ne descoperă că Duhul Sfânt poate fi întristat, poate fi ispitit, în Efeseni 4:30 sau Fapte 5:9. În alte versete vedem că Duhul Sfânt mijlocește sau, nu știu, cheamă slujitorii, poruncește, încurajează și așa mai departe. Acestea sunt niște lucrări ale unei persoane. Momente care sunt momente descrise în Noul Testament care evidențiază personalitatea. Se dăruiește pe sine, Duhul Sfânt se dăruiește pe sine prin darurile sale spirituale. Cine se poate dărui pe sine? Doar o persoană. Mântuitorul Hristos iarăși se dăruiește pe sine în Euharistie. Dar sintagma biblică Duhului Dumnezeu nu arată ceva că El este cumva legat de Dumnezeu? Da, mi-a mai spus o dată cineva, m-a mai întrebat de această sintagmă, tot într-o discuție cu ceva culte neoprotestante, despre sintagma Duhului Dumnezeu. Și dacă stăm și ne gândim, și Mântuitorul Hristos prin sintagma Fiul lui Dumnezeu, da? Are o sintagmă, Fiul lui Dumnezeu. Ne se descoperă ca fiind legat de Dumnezeu, într-adevăr, ca și Duhul Sfânt. Dar nu putem concepe pe Mântuitorul Hristos impersonal prin această sintagmă, da? Sunt foarte multe, sunt într-adevăr multe mișcări care neagă Trinitatea, așa cum au fost și înainte au fost pneumatomahii, monarhiști la sfârșitul secolului al IV-lea, la mijlocul secolului până la sfârșitul secolului al IV-lea, și un sinod. Sinodul II ecumenic, da. Da, Sinodul II ecumenic a completat ca atare simbolul credinței Niceu Constantinopolitan. El a fost acceptat mult mai târziu ca sinod ecumenic, dar asta e altă problemă. Mai apoi au fost socinienii, după care avem unitarienii, care iarăși la fel spun despre Sfânta Treime că sunt niște modalități, sunt niște moduri în care Dumnezeu acționează în lume. În Vechiul Testament ca Tatăl, în Noul Testament ca Fiu, ca Duhul Sfânt se descoperă. Martorul de Jehova, bineînțeles că și ei au adoptat această doctrină de la adventiștii antitrinitarieni din secolul XIX, dar aceștia și-au schimbat poziția în secolul 20, până la mijlocul secolului 20, ei s-au lăsat de această eroare și astăzi avem în Moldova, avem mormoni, da? Biserica Sfinților din ultimele zile, ea iarăși la fel este antitrinitară, avem Biserica Unificării a lui Mun, San Miun, iarăși la fel este o biserică antitrinitară, Reverendul Mun, da? Și mai sunt și alte mișcări, la noi încă n-au apărut toate mișcările antitrinitariene din afară. Cumva, sărbătoarea care a fost prăznuită duminica trecută
are mai multe teme centrale de bază. Este Sfânta Treime, înființarea bisericii, însuși persoana Duhului Sfânt, putem să-i dăm o interpretare deosebită. Dar cumva poate vor fi niște teme aparte într-un alt ciclu de emisiuni. Dar la final, așa să vă întreb, ce ar trebui să mai cunoaștem noi despre sărbătoarea Cincizecimii? Ce cunoaștem și ce nu cunoaștem? Ce ar mai trebui să cunoaștem? Experiența, trebuie să cunoaștem faptul că experiența Cincizecimii nu este un eveniment care s-a împlinit acum 2000 de ani și noi chipurile chemăm prin această sărbătoare să comemorăm acel eveniment trecut. Noi suntem chemați la creștinii ortodoxi sunt chemați la o cinzecime personală. Nu în sensul vorbirii în limbi străine. Încă nu mai este cazul astăzi. Învățarea limbilor străine ține de, nu știu, de alte abilități personale, sunt anumite cursuri accesibile în prezent. Nu tulburăm Duhul Sfânt și îi spunem că, Doamne, vreau să știu engleza. Să învăț engleza, să știu engleza. Fă-mi o minune și downloadează în programul de engleză. Nu avem așa ceva. Duhul Sfânt oricum pregătește lumea de a primi Harul Sfințitor. Biserica Ortodoxă îndeamnă la experiența cinzecimii personale, care este înțeleasă ca o sfințire a omului, sfințirea ființei, curățirea ființei noastre, vindecarea noastră, pentru a face loc Duhului Sfânt să fie lucrător în noi. Fiindcă Duhul Sfânt este o lumină pentru sfinți, da? O lumină curățitoare pentru cei care se pun la dispoziția Duhului Sfânt, colaborează sinergic cu Duhul Sfânt pentru propria lor mântuire, adică noi colaborăm cu Duhul Sfânt pentru propria noastră mântuire, dar aceeași lumină a Duhului Sfânt poate să fie și foc mistuitor pentru cei păcătoși care persistă în păcatele lor. Ce ar mai fi un aspect foarte important care este neglijat de multe ori în biserica noastră, trebuie să avem și un pic de critică, să nu uităm chemarea cinzecimii ca misiune. Uite, aspectul ăsta, mai mult sau mai puțin, este ignorat. Care îl facem și noi acum. Al predicării Evangheliei și la alte popoare, de exemplu. Dacă luăm predicarea Evangheliei către alte popoare, este un aspect care noi dormim în această misiune, încă dormităm în această misiune, da? Ar trebui cumva să reactivăm misiunea bisericii către alte popoare în predicarea Evangheliei și mai este un aspect, predicarea cât mai profundă a Evangheliei creștinilor noștri, care devin tot mai mult și mai mult creștini, nu știu, nominali, da? Ar trebui să reîncreștinăm creștinii noștri ortodoxi și să-i aducem în ortodoxie pe ai noștri ortodoxi. Fapt, asta și încercăm să facem în emisiunile noastre, un fel de misionarism. Așa să ne ajute Dumnezeu. Da. Vă mulțumesc pentru acest dialog și sper să ne revedem la o altă discuție. Doamne ajută!